dedicat la o renovare care să fie în stil japonez, minimal, industrial. Și cea mai sexy parte a apartamentului este acoperișul, adică pentru că este înălțimea foarte înaltă, în jur de 4,5 m. Și, bineînțeles, că pentru că suntem sub acoperiș, o să facem încă o dublă izolare de vată și după asta bârnele astea o să fie ieșite în afară și deasupra bârnelor o să facem, o să le acoperim cu încă o parte de lemn ca ele să fie mai evidențiate. Deci acoperișul o să fie lăsat în stil Amsterdam, adică loft. Și aici toate bucățile astea care sub acoperiș, de la baie, pentru că partea asta o să fie baie pentru dormitor, ele o să fie ca un fel de dulap ascuns pentru cutii, pentru valiz și așa mai departe. Aici o să fie două băi. Este apartament de 82 de metri pătrați, din care o să iasă două dormitoare și 3 băi. Deci 3 băi. Fiecare dormitor o să aibă baia lor, cu duș. Nu se mai practică deja căldurile. Dușurile sunt mai eficiente și, mă rog, timpul e noua noastră religie, așa că noi timpul să avem. Nu mai încarcă nimic cada cu apă, așa că faci un duș 5 minute și o plecat. Și băița asta de aici o să fie baie pentru oaspeți, o toaletă și o biber. În partea slavă, iarăși lăsăm toată partea acoperișului. Bârnele astea iarăși o să fie acoperite și evidențiate în față. În partea cealaltă am vecinul, așa că o să facem izolare fonică. Și peretele ăsta o să rămâie așa din ciment. Pentru că stilul japonez minimal industrial, el presupune pereți din ciment. Adică jumate din apartament o să fie lăsat așa cum este. Dar problema e că cimentul el nu este foarte sănătos pentru respirație, într-un fel. Pentru că el absorbe foarte mult umeditate din casă și în cazul ăsta el lasă apartamentul foarte uscat și e un pic nesănătos, nu face balanța umedității. În cazul ăsta noi o să-l acoperim, doar o să-l acoperim cu un fel de substanță cristalizată care cristalizează, într-un fel blochează cimentul și el se primește, cum noi spunem, un fel de lac. El nu o să observe că e lăcuit, pur și simplu substanța asta cristalină, el blochează proprietățile cimentului și el nu mai are atribuții de absorbție a apei. Aici o să avem o altă baie, deci a doua baie și avem și canalizație, avem noroc. În partea asta o să avem un fel de dulător pentru haine. Deci, geamul ăsta e planificat să fie scos, dar noi am decis, pentru că el este foarte frumos și foarte mare, nu putem să-l scoatem din două puncte de vedere. 1, pentru că deja este instalat. 2, ne costă foarte scump să-l schimbăm. Deci un geam nou care nu trebuie și de 3 metri lățime, el costă 3.000 și ceva de euro. Așa că în scopuri de a salva banii, noi am găsit specialiști în Moldova care o să-l poată remodela. În ce sens? Deci ei o să-l scoată doar partea asta, da? Și bucata asta o să o extragă, bucata asta rămâne așa cum este și din bucățica asta facem pereți ca să putem separa dormitorul de salon. Hai să arăt și terasa. Terasa e de 50 de metri pătrați. Asta e a doua parte sexy a apartamentului. Două lucruri care m-au impresionat la apartamentul. Este acoperișul, pentru că nu este castrafobic și ai de mult spațiu și aer și arată superb. E un fel de, noi spunem că e cireașa de pe tot, adică are carismă, apartamentul are carismă, nu este tradițional, nu este tipic. Și asta și se vinde, lumea nu mai vrea lucruri tradiționale, le vor lucruri extraordinare și cred că apartamentul ăsta are un pic de, cum spune, carismă. Și terasa de 50 de metri, care o să devină loc de, cum spune, relaxare. De ce? Deci în colțul acela avem programat un jacuzzi, unde o să fie timp de iarnă și vară, pentru distracție. Deci apartamentul meu este predispus pentru petreceri. Este apartament de burlac sau burlăcică, da? Deci apartamentul, cum spune la burlac feminin, tip feminin? Single woman, burlăcică. Hai că spun burlăcică, dacă ceva mă corectat. Și în partea asta o să fie deja un fel de hamac, gen leisure, o măsuță care în timpul verii cineva poate să aibă micul dejun sau cină. Și o să importez din Grecia un copac din măslin, care o să vină în colțul ăsta așa. Am vorbit cu
constructorul care a făcut blocul și a spus că structura ne permite să avem acolo o tonă de apă și aici o tonă de pământ. Stil, balansăm feng shui-ul, să fie și apă, și plante, și aer, și toate, și soare. Și deja viziunea asta industrială, care pe noi nu prea ne deranjează, că o să avem facilitățile interne și sper că odată Elat o să fie renovat din afară, ca să am și o plăcere când îți planifică panouri solare pe acoperiș, dar nu o să fie anul ăsta, deci panourile solare o să vină pe partea de acoperiș și ele o să ajute la încălzirea apei, avem boiler special pentru apă și încălzirea terasei. Deci aici, sub bucata asta de ciment, deja este instalat țevele cu încălzirea electrică. Și, bineînțeles că am pus doar 2 linii. Aceste 2 linii o să fie 60 cm fiecare din gresii de diferită culoare. De ce? Pentru că în timpul iernii, când se acumulează omătul, cine o să facă curat pe terasă, o să pui omătul pe bucățile astea. Și el încet o să topească, organic, cum s-ar spune, și o să meargă în țevele astea jos. Ca să nu creeze vreo inundație, ceva de genul ăsta. Că ele toate cu